Salutare toată lumea și bine m-am regăsit la un nou episod. Bine, cu Brawl Stars n-am postat episoade, dar nu contează. Uitați câte ore, 11. Free ceva free? De asta. Am luat skin-ul Dragon Jesse. Nu l-am încercat până acum. Vreau să-l încerc cu voi, că nu prea m-am jucat zilele astea. Uitați. Încă jucăm la Brawl Ball. Am 10.000 de trofee și 3 legendari. Dar n-am multe mitice, n-am multe epice. Dacă ascultați, dacă auziți muzică după fundal, nu băgați în seama. Mai am un contul meu mic. Ăla e contul meu mic, dar l-am de 4-5 ani. 4-5 ani au și la mine. De când a apărut Brawl Stars l-am. Și am 7.000 de trofeu pe ăla. Și pe ăsta în 5 zile, e mult, 5 zile. În vreo 10 zile, o lună, două, ăla de vreo 2-3 luni, am făcut 10.000 de trofee. Dar nu prea mă joc, îl făceam mai devreme, dar nu prea mă joc, că nu suport. Anihilarea. Nu știu dacă știți cât. Mie cam ultimată. Eu pot să mor pe toți cu Jessie, dar e prea greu, ăștia nu mă ajut deloc. Hai mă, anihilare. Anihilare. Nu pot. Mă, ce dolorare. Eu filmez. Mi-o să vă arăt și cu ce filmez. Fac live-uri cu... O să fac un episod special cu ce filmez. Dar când o să-mi iau un nou telefon. Că pe ăsta nu prea mult spațiu, că e al mama. Am spus și în video trecut și n-am cum. Ăsta e că o să apară pentru mâine, adică pentru joi. Că filmez deodată. Că încerc să mă ajung la toate. Să-mi fac și lecțiile de la școală. Oricum sâmbătă apare o grămadă de clipuri. 2-3 clipuri pe zi. Încerc să și fac și live dacă e sâmbătă. Nu, sâmbătă, duminică. Sâmbătă pe la 2. 1, 2, jumătate, 3. Bine, când la voi 3, că la mine când e la voi 3, la mine... Bă, ne jucăm altceva când nu mai pot. Ne jucăm pe celălalt contul meci și pe urmă ne jucăm altceva. Bun, și-a revenit și cu acest cont iarăși. Nu, crezi că nu filmez. Uite așa, am revenit cu contul meu secundar. Stăm și aici un meci. Aici, pe ăsta am Star Power. Și așa, am gadget. Ne jucăm un hai sau filme, hai. Hai că știu să vă arăt. Vezi că ai un pic de engleză pe la colțul gurii. Voi acum în comentarii. Vezi că ai un pic de engleză pe la colțul gurii. Stai liniștit, frate, mi stai. Da. Bă, frate, deci... Bă... Eu nu cred că eu am o propunere. Ca asta de colo, dar nu vorbesc acum. Nu vreau să vorbesc prostii. Bine, nu prea vorbesc eu prostii, dar... Suntem cam mulți pe filmez. Filmez după una 20E. O să ne jucăm și alte jocuri. O să ne jucăm un pic din fiecare. Și o să încerc să fac o serie de Minecraft. Vreau să fac un live mâine. Revin cu
Stați un pic. Nu ați văzut nimica. Am revenit cu Standoff 2. Până atunci, până am intrat ca o muzică. Bine, oricum o să pun muzica la video. Asta nu copierea și așa. Mi-mi place de asta. Nu așa, îmi place de fața asta. De Marta. La față. De ca și I'm gone stupid. I'm gone stupid. Nu. Dați un pic. O știu eu că și voi. Bogdan Șef. Nu mă întrebați cine e. Sniper Duel. Să vezi cât de bun sunt eu la Sniper Duel. Vă spun. Hai că ziceți cea mai bun la Sniper Duel. Vezi că niște... e mapa mea favorită. Deci pe asta sigur că știi la orice echipă. E pe toți. Bună mie. Eu nu sunt în România, uși la mine. În România. Eu nu sunt în România. Sunt în Spania. Dacă vrei să vă zic și numărul. Da, hai că da. Cine va veni în Spania după mine? Pentru mine, nu după mine. Decât cel mai bun prieten al meu, Antonio. Bă, du-te, bă. Ce mâine rare obsedați ăștia. Și de-aia mi-au mereu cuțit. Mă zice că sunt obsedate cu cuțit, mă. Ia uite, l-am omorât. Mie mi s-a pus kill-ul. Bă, bă, nu știu că vi s-a întâmplat, dar mereu. Când te joci și tu cu unii și îi strezi, vine unul și strică toate distracții acolo sniperului de... Du-te, mă! Du-te, mă, lăsați în pace, naiba. Și uite, frate, cât vine după mine. Bă, uite, frate, bă, că nu mai pot. What the fuck, cum nu l-am nimerit? Eu i-am dat în cap. Hai că nici nu i-am dat în cap. Eu dau mereu în cap la fete, bă. Unde ești, mă? Cu sniperul tău. Mamă, deci nu l-am nimerit la fix. Unde ești, mă, neapuiule? Spuneți și mie în comentarii ce jocuri mai vreți să ne jucăm. Că eu nu știu ce jocuri. Am Grotopia. Bine, la ăla nu prea se mai uită lumea. Dar în fine. Eu ce-am dat la pac mort. Piccola falachino. Ma, ce s-a mișcat că-l băteam. Pe oricum i-am dat de meci. Cine mă, nu pot să nimeresc? Bă, sunt așa de prav. Eu nu pot să-l nimeresc. Du-te, mă, că vii tu pe la spate, frate, și... Bă, cât am căutat muzica asta și n-am găsit-o și după un an am găsit-o, frate. După un an, după mai mulți ani. Anihilarea. Bă, bine că mai mor tu, că dacă mă omora ăla, jur că muream eu. Ia uite. Poate vrei să hai că am hack. Vreau să zic că poate mi-activezi hack-ul, dar de unde? Mă, eu știu un bug de la Beauty Mafia. Bă, nu zic bug, că bug e rău, dar zic Beauty Mafia. Ca să nu mă audă ăștia de la care au făcut asta. Bă, fii atent cât sunt aici. Și noi suntem 3 oameni. Și la ăștia în echipă sunt 50 de oameni. Păi, ce am rezolvat? Adică, what?
Bă, du-te, mă, pe asta ta. E ghici, cred că unii, dacă ați auzit că sunt în Spania, cred că mă întrebați dacă nu mi-e greu, nu știu acum întrebați, fără prietenii mei din România, așa, verii mei. Eu nu pot să aduc vorba de discuția asta, că încep să plâng, adică mi-e greu fără ei. Cei care am petrecut atâția ani cu ei și acum îmi vine să plâng. Am petrecut o grămadă de ani cu ei. Și ce să fac acum? Să îi las baltă, să nu mă interesez de ei? Îți prietenii mei de viață și verii mei și tot. Le apreciez munca. Unii n-au canale de YouTube, bine, aproape niciunul. Are unul, nu mai știu cum îl cheamă, dar o să-i fac o promovare. Că m-a pus pe mine să mă abonez la el și nu mai știu cum îl cheamă, dar oricum. Deci dacă știți cum țin eu degetele acum pe ecran, eu nu am cele mai bune setări. Nici nu vreau. Le vreau pe astea de default. Dar am pus niște de-astea, un pic mai de-astea, așa. Până nu-mi iau un nou telefon, că pe ăla l-am rupt, am mai zis, în multe clipuri, n-am cum să mai editez foarte mult și așa. Că n-are spațiu, că mama mai face și ea poze, mai face de-astea și ce să mai fac? Mai ieși și în grupul lui fratele meu de grădiniță, ce să mai facă? Câte să mai muncească, câte poze să mai primească și ea? Adică și plus că îi mai bombardez și eu telefonul cu clipurile mele. Scuzați-mă dacă vorbesc atât de mult, dar nu pot să mă abțin. Și cât de când filmez, 13 minute. Hai că nu mai stau mult. Bă, du-te, mă! Bă, nu te cred. Ați văzut cum i-am dat la cap? Bă, nu aveam că știu să fac așa ceva. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like. Știu că n-a fost cel mai reușit video, dar așa. Să dați un like, un subscribe și stați un pic să-l omor pe ăla. Că până nu-l omor pe ăla nu mă las. Du-te, mă! Eu i-am dat tot de meci. I-am dat de meci. Poți să zic că nu i-am dat de meci? Vine ăla cu Tobi Piz. Ce era să zic acum? Cum îl cheamă pe ăsta? Stai un pic să-i dau asta. Să-i dau că e român și vreau românii. Oricum o să trebuiască să-mi fac un clan. O să trebuiască. Când îmi face bani din YouTube, fac clan și accept numai pe abonații mei. Și pe nu acceptăm pe altcineva decât pe abonații care joacă stand-off. Cam atât a fost cu acest Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe și stați un pic să număr pe ăla și că gata, am terminat cu videoclipul ăsta. Mă, nu pot să-l omor pe unul. Mă, ce m-a speriat de tine, du-te, mă. Uite-l pe ăla, care vrea să mă omoare pe mine. Bă, deci nu pot să-l nimerez. Nu știu ce am, frate, dar azi, dar am o zi ghinionistă. Filmez în aceeași zi. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe. Stați să închid. Stați un pic să vedem dacă am la bani. Ia 3 bănuți. Pa, pa.